bogăția celor foarte bogați dispare dacă bunurile și serviciile pe care acei foarte bogați le vând și în felul ăsta își câștigă bogăția, nu mai are cumpărători. Vrem să înțelegem sau nu, adevărul este acesta. Orice om bogat este bogat pentru că niște alți oameni, milioane de oameni, cumpără bunuri și servicii. Zuckerberg este bogat pentru că milioane de oameni consumă Facebook și de fapt consumă publicitate pe care o văd pe Facebook și niște oameni plătesc pentru publicitatea aceea. Da? Nu știu, orice alt exemplu vreți să dau, în spatele bogăției se află de fapt milioane de consumatori care plătesc pentru acea persoană să devină bogată.